plătim, mă? Peste tot plătim? Păi da. A, nu știu. Unde? Dacă era fără mâini, da, era hands-free. Acum. Bine ați venit la Mănăstirea Voroneț. Unde este albastru de Voroneț, în primul rând? Te izbește ceva ce nu este un albastru. Dar nu mi le aduc și le vând la ieșire cu 5 lei. Bravo, excelent. Îmi place de tine. Ești... Se vede că ești din Berceni. Mănăstirea Voroneț avec le dansantris, să zic și în franceză. Ce puteți spune de Voroneț? Puteți spune ceva? Au umplut de spume. Am atins și mi se pare sunt foarte diferite mănăstirile. Unele dintre ele transmit, unele nu transmit nimic. În unele nu pot să-mi spun nici măcar o rugăciune. Unele mă ating de, dau furnicături și plânsete și de-alea. Vezi? Sunt foarte diferite. Simți diferit în fiecare. Primăvara, adorul la casa de poveste. Suntem singuri, nu că suntem singuri, suntem chiar singuri, eu cred că nu e nimeni, chiar nu. Mamă, ce mișto. Mișto asta cu mușchi așa, ce frumos. Uite leagănul ăsta cu mușchi. A, e pe flori. Am prins toate evenimentele meteo. Nu trebuie zăpadă. Am ajuns la Casa Poveste, pensiunea muzeu, să vedem dacă ne cazăm sau nu. Tu și cu clopoțelul, să știi lumea că ai venit. Totul e frumos aici.
Păi altfel n-ai dat să știi. După cine sună acum? Suntem doar noi și ploaia. Mhm. Trebuie să sun pe cineva. Îți mă duc până sus acolo să văd ce se întâmplă. Da, nu știu. Văd niște muncitori pe acolo. Dar n-ai unde să suni? N-au număr de telefon? Ba, da. Dom'le, hai, frumos mai. Și noi ne-am îmbrăcat de drumeție, am zis că mergem pe Pietrele Doamnei, pe Rarău, un traseu de 2 ore, plouă de rupe, furtuni. Așa că trebuie să reconfigurăm traseul. Vom vedea. Clopoțica, cum comentați? Admiră ploaia, o savurez. Aha. Ia vezi că n-ai 2 scaune la fel acolo. Fiecare cum a găsit. Așteptăm recepția. Cea mai înaltă casă din România, să vedem. Ce mișto e. Ce zici? Eu? Deja am obosit. Nici nu mai trebuie Pietrele Doamnei, ce-i? Hambar aici. Ce mișto e. Nici casa lui mama nu e așa veche. Aici ne mănâncă moroi, frate, ce? Ce? Cum îți place ție? Baia, cu cadă de-asta, stand-alone. Cu oglindă de-aia cum îți place ție, cu așa, dușul e duș. Aici. Și cafea. Mamă, ce șifonier. Mamă, ce viu. Deja mâncă ce zici. Nu, vrei să spun în patul ăla? Ce se întâmplă în patul ăla? Au fost Mamă, ce mobil ești nebun. Dă și noi drumul la radio. Ia uite ce radio avem aici. Radio. Sunt bine. Să știi că e spatele meu să mă ridic din pat dimineața. E o experiență tare interesantă. Și pun niște amesteci în ăștia care au ochi.
Mestece cu astea, că știi că se amestecă. Smash Daddy din Chimpolung. Ce ești aici, că nu prea merge. Ce puteți spune despre festivalul nostru de folclor Întâlniri Bucovinene? Am ieșit să mâncăm și noi la Smash Daddy în Câmpul Lung moldovenesc și se întâmplă chestia asta. Așa că n-avem ce face, pur și simplu să fie haos. Am urcat până la Hotel Alpinera Rău, tocmai ca să vedem pietrele Doamnei de acolo și să mergem într-un loc care are destul de multă faimă pe internet, și anume Skywalk, Piatra Șoimului. Acolo trebuie să ajungem? Da, în 250 de metri. 15 minute de mers. 15, parcă cei 10. 10 dacă mergi încet și împiedicat. Eu nu mi-am luat ghetele la mine pentru că au rămas în mașină, în cameră. Așa că m-am uitat la picioarele lui nenea ăla și am văzut că nu era noroiat, doar că era... Ce semn mai este? Nu urmărești niciun semn. Merge așa după cum vezi că e o potecă. Dacă tot n-am reușit să ajungem la Pietrele Domnei din cauza vremii nefavorabile, am zis că măcar să încercăm să vedem ce n-a văzut nimeni. Ce n-am văzut noi vreodată. Te rog să ai grijă că e alunecos. Da, știu. Pietrele astea sunt foarte alunecoase. Și vorba lui nenea, e liber. Tu dai seama ce e vara câteodată aici? Coadă. Da, da, mai tria din lume. Vai, dar cât e de fain! So fine! Spray de urs avem. Unde ți-e clopoțelul? Am pus să-l dai jos la biserică. Ți-am zis. Depinde de tine. Am copitele astea. E că mai e 1 kilometru, nu? Ia, și de sticlă, da. Nu s-a murdărit. Mamă. Încolo te duci spre Pojorâta.
Acum o să spărge asta. Nu se vede nimic. Uite să bagi bani. Și mai lăsa să mă uit pe acolo. Să bagi bănuți aici, ca să vezi până acasă. 50 de bani, probabil, dar n-am eu bănuți. Poți să plătești cu cardul. Ia, uitați-vă la ea. Ce crezi că o să vezi urși în pădure? Nu cred că are 50 de bani. Ia, uitați-vă la ea. Nu cred așa ceva. Bagă sus, acolo pică. Acolo. Nu vrea, mă. Cred că e plin. Nu vrea. Eu nu știe, n-a pus niciodată. Ia dă mie că încerc eu. Mai bine hai să facem poze cât nu e nimic aici. Nu, mă, e plin. Pare rău. N-a pus să fie. Uite cât e de frumos aici. Și seara cred că au pus bani de LED sau nu știu ce asta. Ca să vadă frumos. Să prind și eu cu păza aia. Mai coborâm un neul necap aici? Bă, noroc. Eu pe aici. Care te și țin, pe mine nu prea. Ai piciorul mare, că abia pun eu un călpic. E frumos, chiar e frumos. Și ce ați făcut după ce ați mâncat burgerul ăla și cartofii ăia înmuiați în sosul ăla cedar? Am urcat 1600 de metri, care apropo ce altitudine e aici? 1520. V-a plăcut la Pietrele Doamnei? Foarte frumos. Mai venim. Măcar am reușit să vedem și noi. Pietre. Am văzut pietrele de aproape. Am mers acolo sus la ornitorincul ăla, cum se numește, mă? Observatorul. Nu cred. Circuit de 2 ore dus întors. Facem data viitoare când o să venim pe aici, ce să zic. Câmpul moldovenesc, uite, până în oraș 3 ore. Dar nu avem unde să mergem mai încolo. N-avem unde. Am vrut doar să văd ce e aici. Să mergem oricum. Ce tren lung! E 4 vagoane. Și ne-am întors din nou la cazare în sunetul cristalin al tălângilor. Parcarea e goală. În continuare e goală. Să fim noi singurii turiști? Deci că e altă zi.
Având în vedere că am plecat... să nu mai e așa tulbure, da? A fost ploaia aia, a venit de niciunde așa. N-am luat cheia, exact ce ziceam. Niște camera asta și filmează-te. Haideți să vă arăt florile din această frumoasă locație. Această minunată hortensie este superbă. Aici avem și un bondăraș. Aveam un bondar. Cam scârție, e și frică. Dar azi când a plouat, aici n-a plouat pe chestia asta, că nu e udă. Așteptam să fie udă. Dar nu era cârpița asta, Ba, era? da, era. Eu cred că poți să-ți iei tălânguța și să te amesteci în turmă. Ciocanul luptor. Te pe ăsta l-au plantat acum. Sau a scurmat cineva. Cățel. Bună dimineața! Este timpul să ne trezim. A fost o noapte minunată, am dormit excelent, am pierdut finala mică dintre Anglia și Franța și n-am pierdut nimic, de fapt, pentru că am dormit atât de bine, atât de bine. Câine. Mergem să mâncăm acum la mic dejun, să vedem ce ne rezervă casa, muzeu, nu, mereu are un nume ciudat, casa poveste, pensiunea muzeu, cam așa. Vedem și revenim.